Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit! Suntem la ziua a 6-a din programul nostru maraton de 40 de zile, din programul Trezirea spirituală și vindecarea totală în noua energie, din cartea maestrului Ioan Branc, combinată cu afirmațiile din cartea Abundenței, unde vom lucra în partea a doua, strict pe partea de abundență, abundență din toate punctele de vedere. Dragii mei, viața este frumoasă când faci totul din pasiune și iubire necondiționată. Când fericirea celor pe care i-ai ajutat te obligă să fii fericit, să te simți împlinit. Da, dragii mei, Dumnezeu este mare, este extraordinar. Singurul lucru pe care ar fi bine să-l faceți este să-l aduceți în voi și veți avea parte de tot ceea ce vă doriți, mai mult decât puteți să vă închipuiți. Se depășește orice limită a logicii. De aceea am hotărât încă o dată să facem acest maraton, este a treia oară, pentru că am văzut rezultate foarte bune, oameni care și-au schimbat viața la 180 de grade. De aceea am să vă rog să vă relaxați, să invocăm entitățile de lumină din preanaltul cerului, îl invocăm pe Isus Hristos, invocăm pe Maica Maria, Maria Magdalena, Decebal, Hara, Tobias, San German, Cutumi, Arhanghel Mihail, Arhanghel Gabriel, Arhanghel Rafael, Arhanghel Uriel. Invocăm curierii și îngerii de lumină din preanaltul cerului. Dragii mei, nu există vreo energie înțepenită, un blocaj energetic, orice boală, orice karmă, orice blestem sau vrajă, sau blocaje de orice natură, să nu fie eliberate cu asemenea forță. Totul se vindecă, și sărăcia, și relațiile nepotrivite, și handicapurile, și așa numitele boli incurabile în vechea energie. Totul, dar absolut totul, se eliberează, crezi că ești vindecat, este mai real decât toată realitatea de pe pământ. Acum am să vă rog să vă relaxați, vom începe eliberările, fiecare se va așeza într-o poziție confortabilă lui, vom cere să iasă toate aceste energii cu ușurință și cu blândețe. Eliberez toate bolile din mine, eliberez toate energiile înțepenite din mine, eliberez toate energiile de care nu mai am nevoie în această viață, eliberez toate blocajele energetice din mine, eliberez toate regretele trecutului, eliberez toate legăturile până la al 7-lea neam, eliberez toate karmele, de la facere și până acum. Acum se încheie ciclul karmic, nimic nu mai am de plătit, indiferent câte vieți mai vin aici pe pământ, absolut, dar absolut nimic niciodată nu mai am nimic de plătit. Eliberez toate suferințele și toate durerile. Eliberez toate fricile din mine, frica de viitor, frica de sărăcie, frica de critică, frica de boală, frica de moarte, frica de pierderea ființei iubite, frica de înălțime, frica de întuneric, frica de fenomenele naturii, ploaie, fulger, trăznet, tunet, frica de apă, frica de nec, frica de semenii noștri, de oameni, de public, de aglomerație, frica de a fi prădat, furat, frica de agresiune, frica de animale, frica de organele de control, frica de autorități, frica de singurătate, frica de bătrânețe, frica de examene, frica că nu pot duce la îndeplinire sarcinile pe care le am în această viață, frica de adversari, frica de dușmani, frica că nu mă ridic la pretențiile partenerului meu din toate punctele de vedere, frica că nu sunt, nu fac și nu am ceea ce ar trebui, frica de zădărnicie, frica de energiile malefice, frica de superstiții, frica de blesteme și vrăji, frica de morți, frica de spirite, frica de cimitire, frica de a avea inițiative, frica de nou, de singurătate, neputință și sărăcie la bătrânețe, frica de examene ale vieții, frica de întâlniri, frica că nu sunt suficient de bun, suficient de înalt, frica de a-mi satisface partenerul din toate punctele de vedere, frica de pierdere, frica de soț, de soție, frica de pușcărie, frica că nu fac față concurenței. Eliberez toate grijile, îngrijorările, spaimele și toate superstițiile. Eliberez toate emoțiile și toate blocajele emoționale. Eliberez toate rănile trecute și prezente. Eliberez toate angoasele, toate rezidurile, toate îndoielile, toată încăpățânarea, toate orgolile, toate lipsurile și toate blocajele.
Eliberez toate energiile înțepenite din mine, din toate părțile corpului meu, din cap, din creier, din dinți, din ochi, din urechi, din gât, din toate organele interne, din membrele superioare și inferioare, din piele și din toate celulele corpului meu. Eliberez toate stările de inferioritate, de victimă, de slugărnicie și servilism, de hipnoză, de sărăcie, de neputință, de dependență. Eliberez toate energiile malefice și toate răutățile din mine. Eliberez toate atașamentele. Eliberez toate blocajele care mă opresc să am credință în divinitate. Să am credință în mine, în tot ceea ce am de îndeplinit că voi împlini. Eliberez toate fără de legile și tot desfrul din mine din toate punctele de vedere. Eliberez toate blestemele, toate făcăturile, toate legăturile, toate vrăjile, toate farmecele, toate magiile, toate înjurăturile, toate gândurile negre, toată ura, toate agresiunile care s-au făcut asupra mea de la facere și până acum, în orice loc și în orice timp, cu orice scop și de către oricine. Eliberez toate sistemele de limitare din ultimele 3 reîncarnări. Eliberez toate promisiunile, toate făgăduielile, toate jurămintele și toate legămintele. Eliberez toate insuccesele, toate înșelăciunile, toate minciunile și toate umilințele. Eliberez toate vicile, toate protestele din mine, toată gelozia și toată invidia, toate nereușitele. Eliberez toate căințele și toate judecățile de sine și toate neținerile de cuvânt. Eliberez toată prostituția din mine și toate fanteziile sexuale. Eliberez toate energiile destructive, demolatoare și devastatoare ale lui Azuratamu. Eliberez toate blocajele din toate punctele de vedere. Eliberez toată încătușarea, toate dezechilibrele din toate punctele de vedere. Eliberez toate jurămintele de sărăcie pe care le-am făcut divinității de la facere și până acum. Eliberez tot zbuciumul din mine, toate conflictele din mine de la trecerea zidului de foc și până acum. Eliberez toate blocajele pentru ca să mă împac cu mine însumi și cu corpul meu. Eliberez toate blocajele pentru ca să mă accept în totalitate. Eliberez toate blocajele pentru ca să accept totul, toate persoanele și toate situațiile care îmi vin în față. Eliberez toate blocajele pentru a-mi activa total creierul și ADN-ul și a-mi crește la maximum imunitatea. Eliberez toate semințele destinului. Eliberez toate rețelele energetice vechi din viața mea. Eliberez toate blocajele pentru ca să permit corpului meu fizic să se echilibreze total din toate punctele de vedere. Eliberez toate blocajele pentru a deveni o ființă liberă și independentă, armonioasă și echilibrată, să trăiesc în bucurie, fericire și abundență, în demnitate și prestanță, în împlinire totală. Eliberez toate relațiile nepotrivite din viața mea, cu soțul, cu soția, cu copiii, cu rudele, cu părinții, cu șefii sau cu subalternii, cu toți semenii mei. Eliberez toate legăturile de la facere până acum, cu toți pe cei care i-am cunoscut în această viață, chiar dacă sunt decedați. Eliberez toate nepotrivirile din viața mea. Eliberez toate obstacole pentru a mă accelera la maximum procesul de întinerire și a-mi reduce la minimum procesul de îmbătrânire. Eliberez toate obstacole pentru a ajunge eu însumi înger uman. Eliberez toată teroarea din mine din toate punctele de vedere. Eliberez toate obstacole care mă blochează ca abundența financiară să intre în viața mea. Eliberez toate obsesiile și toate insatisfacțiile din viața mea. Eliberez toată lipsa de ofensivă, de inițiativă și de acțiune. Eliberez tot stresul, toată lenea, comoditatea, inacțiunea, toată lipsa de vlagă și toată de lăsarea. Eliberez toate blocajele care mă opresc să am o mentalitate sigură de învingător. Eliberez toate obstacole pentru ca Dumnezeul meu interior să-mi dea misiunea pe care o am de îndeplinit, pentru ca să lucrez cu pasiune din toate punctele de vedere. Eliberez toate blocajele pentru ca în viața mea să intre partenerul sau partenera cea mai potrivită pentru mine din toate punctele de vedere. Eliberez toate blocajele pentru a-mi dezlega căsătoria și a-mi întemeia o familie. Eliberez toate blocajele pentru a da naștere la copii atâția cât îmi doresc. Eliberez toate dezechilibrele pentru a elibera kilogramele în plus pe care le am. Eliberez toate blocajele pentru a depune pe mine kilogramele care îmi lipsesc din greutatea corporală. Eliberez toate blocajele pentru a avea o talie de vis și a fi frumoasă. Eliberez toate blocajele pentru a trăi în lux, confort și eleganță oriunde m-aș afla. Eliberez toate blocajele pentru ca viața mea să fie o adevărată sărbătoare în fiecare clipă a vieții mele. Eliberez toate blocajele pentru a fi suveran, adică a avea independență totală,
creație totală și împuternicire totală. Eliberez toate blocajele pentru a avea toate plăcerile acestei vieți. Eliberez toate limitele din mine, toate comportamentele nedemne din toate punctele de vedere. Eliberez toate credințele vechi. Eliberez toată chelia și toate cauzele pentru care mi-a căzut părul de pe cap. Eliberez toată inconsecvența și toate nepotrivirile din mine și toate nelămuririle. Eliberez toate tainele deținute de mine. Eliberez toată bajocura și toate poverile și greutățile vieții. Eliberez toate blocajele care mă țin sub orice formă în energia veche. Eliberez toate regretele trecutului, toată lăcomia, toate exagerările și toată stinghereala. Eliberez toată ticăloșia, toată nesimțirea, tot cinismul și toată nevrednicia. Eliberez toate măștile pe care le am și care mă opresc și care mă blochează să fiu eu cel adevărat. Eliberez toate reținerile de toate felurile, toată lipsa de ofensivă, de inițiativă și de acțiune. Eliberez toată tirania, tot sadismul și toate dorințele de a distruge, de a face rău. Eliberez toate bârfele și toată superficialitatea din mine. Eliberez toate abuzurile și toate excesele din toate punctele de vedere. Eliberez toate tendințele și toate dorințele de a consuma droguri sau alte substanțe asemănătoare. Eliberez tot egoismul din mine și toată duritatea și toată nepăsarea față de mine, de viața mea, de familia mea, de comunitatea în care trăiesc. Eliberez toată teama din mine, teama că îmi pierd slujba și că nu am din ce să trăiesc eu și familia mea, teama de tot ce mă înconjoară. Eliberez toată rușinea din mine și jena din toate punctele de vedere. Eliberez toate reținerile și toate blocajele care mă opresc să am o viață trăită în bucurie, fericire și abundență. Eliberez toate reținerile de toate felurile, toate blocajele, toate obiceiurile proaste și comportamentele nedemne. Eliberez toată lipsa de demnitate, de fermitate, de victorii în fiecare situație din viață. Eliberez toate kilogramele în plus pe care le am și toate cauzele care au dus la acumularea acestora. Eliberez toate incertitudinile, toată neîncrederea și toată nesiguranța. Eliberez toată starea de boală închipuită de ipohondrie. Eliberez toate mofturile și toată dezordinea și indisciplina din viața mea. Eliberez lipsa de scrupule, de blândețe și de tandrețe. Eliberez toată plictiseala și toată dezorientarea din mine. Eliberez toate obstacole care mă blochează să-mi folosesc toate talentele de care dispun, sub orice formă în această viață și din toate punctele de vedere. Eliberez toate blocajele pentru a fi sănătos, armonizat, vindecat, echilibrat din toate punctele de vedere. Eliberez toate blocajele pentru a avea tărie și putere ca să înfrunt absolut tot ceea ce îmi vine în viață. Eliberez toată scleroza și lipsa de discernământ. Eliberez toate blocajele minții și imposibilitatea de a memora, de a judeca, de a reține tot ce am de studiat și de a reda. Eliberez toată falsitatea din mine, eliberez teama de spațiile închise, eliberez teama de compromisuri și tendința de a face compromisuri, eliberez dependența de anotimpuri, eliberez toate alergiile sub orice formă ar exista și indiferent de proveniența lor, eliberez toate depresiile, toate atacurile de panică, eliberez boala vitezei pe care o am în timpul condusului autoturismului, eliberez lipsa de comunicare totală sau parțială, eliberez toate dereglările pe care le am de orice natură ar fi ele, eliberez toată starea de agitație și de neliniște în care mă aflu și toată nemernicia, eliberez toate handicapurile pe care le am din toate punctele de vedere, eliberez toată teroarea și toate energiile care mă terorizează din toate punctele de vedere. Eliberez toate afecțiunile pe care le am și toate lipsurile și inclusiv lipsa apetitului sexual. Eliberez toate cauzele și toate blocajele și absolut tot ceea ce mă oprește să fiu eu însumi, să permit lui Hristos Dumnezeu să sălucească în mine și să-mi ofere totul, dar absolut totul, la cel mai înalt nivel posibil din toate punctele de vedere. Binele cel mai înalt din toate punctele de vedere. Odată cu eliberările făcute, am scăpat pentru totdeauna de orice plată am avut de făcut, de orice durere și suferință. Aici și acum s-a încheiat ciclul karmic, absolut nimic nu mai am de plătit, nici în această viață, nici în viețile care voi mai veni aici pe pământ. Dragii mei, orice a fost în voi acum, orice agitație, supărare, întristare, mânie, jenă, relații nepotrivite, sunt energii care ele vor să plece de la voi. Lăsați-le să iasă, aveți încredere în aceste instrumente, aveți încredere în toate aceste entități de lumină care ne ajută
care sunt o forță și ne ajută pe noi să scoatem din corpurile noastre cu ușurință și cu blândețe toate aceste energii care nu ne dau pace. Mulțumim Mamei Pământ pentru că toate aceste energii s-au dus către Mama Pământ, s-au dezintegrat. Simțiți cum sunteți mai ușor, mai calmi, mai relaxați. Acum vom invoca din nou curieri și îngeri de lumină, entitatea Shaumbra, Maria Magdalena. Veniți aici și acum și ajutați-ne să aducem de data aceasta în corpurile noastre toate acele calități și virtuți de care avem nevoie pentru a deveni cu adevărat ființe libere și independente, să trăim în iubire și adevăr. Pe inspirație, inspirați profund, puteți să spuneți cu voce tare sau în gând, sau doar ascultați, inspirăm puternic și aducem în corpul nostru acum echilibru, armonie, vindecare totală, credință și certitudine, încredere totală, siguranță, iubire necondiționată, pe deplin și nelimitată, înțelepciune, succes, onoare, respect, apreciere și prețuire, libertate și prestanță, demnitate, independență totală, creație totală, împuternicire totală, suveranitate, abundență incredibilă și fantastică, pace interioară, liniște sufletească, abundență financiară, bani, foarte mulți bani, independență financiară, fericire, originalitate, unicitate, inițiativă, ofensivă, bucurie, tot ceea ce fac să fac din pasiune, mentalitate sigură de învingător, să intre în viața mea partenerul cel mai potrivit din toate punctele de vedere, relații echilibrate, eleganță, confort, lux, concedii miraculoase, mașină potrivită pentru mine, casă potrivită pentru mine, afaceri super profitabile, frumusețe, talie de vis, corp echilibrat, zâmbet continuu, întinerire totală, curaj, îndrăzneală, hărnicie, ordine, precizie, putere și forță, victorie în fiecare situație, fidelitate, loialitate, decență, celebritate, recunoaștere, ponderare, cumpătare, competență, activare totală a creierului, activare totală a ADN-ului, formarea ceacrei unice, acceptare totală, inițiere, clarvăz, intuiție, telepatie, clar simț, dedublare, levitare, premoniții certe, călătorii interdimensionale, vindecări miraculoase, împliniri totale din toate punctele de vedere, blândețe, toleranță, dominare peste tot ce am de dominat, încetinirea la maximum a procesului de îmbătrânire, plăceri, să am grijă de mine însumi, compasiune, activare totală a câmpului energetic interior, separare totală, deconectare de semințele destinului, deconectare de la rețelele energetice vechi, echilibrare totală și din toate punctele de vedere a corpului meu, memorizare totală la prima lectură a oricărui text și în orice limbă, învățarea și redarea excelentă a cunoștințelor de orice fel și în orice împrejurări, seriozitate, cunoaștere, vedere excelentă aproape, vedere excelentă la distanță, vedere excelentă noaptea, vedere excelentă în orice condiții, relații intime potrivite, relaxare, binele cel mai înalt pentru mine, victorii, echilibru al corpului fizic, echilibru financiar, echilibru în toate relațiile mele, echilibru mental, echilibru emoțional și echilibru spiritual. Toți cei care aveți alte particularități puteți să le treceți în completarea acestei liste și toți cei care doriți le puteți repeta de 2-3 ori pe zi, prin inspirație, tot ceea ce vreți să rămână în voi, cu credință maximă, ele se vor împlini. Mulțumim entităților de lumină, mulțumim tuturor celor care ne-au ajutat în această lucrare. Acum vom trece la partea a doua a programului nostru. Este vorba despre afirmația numărul 6. Eu o voi citi și o vom scrie împreună în agenda noastră de lucru. Sursa mea interioară se manifestă instantaneu și constant prin diferite forme și experiențe ce corespund nevoilor
și dorințelor mele și fiind una cu principiul sursei în acțiune. Este imposibil să am nevoi sau dorințe rămase neîmplinite. O afirmație extrem de frumoasă. Închidem ziua cu meditația noastră de final. După această meditație am rugămintea să vă treceți gândurile, emoțiile, stările, recunoștința legate de această zi, de această afirmație și de tot ceea ce simțiți voi legat de această afirmație pe care ați scris-o deja în caietul vostru. Ce știu eu despre Dumnezeu? Dumnezeu este viața. Viața este omniprezentă, deci tot ce există este viu. Văd acest lucru în miracolele naturii, inclusiv în mine însumi. Eu sunt în viață deoarece eu sunt viața. Viața mea este viața lui Dumnezeu, deci este tot una cu Dumnezeu. De vreme ce simt cum viața pulsează în mine, înseamnă că îl simt pe Dumnezeu. În acest fel, conștientizarea prezenței lui Dumnezeu în mine crește în continuu. Dumnezeu este iubire. Simt iubirea în inima mea și știu că ea este însuși Spiritul lui Dumnezeu care curge prin sentimentele mele, prin natura mea emoțională. Eu nu aș putea iubi fără Dumnezeu. De vreme ce iubesc, înseamnă că sunt una cu Dumnezeu. În acest fel, conștientizarea prezenței lui Dumnezeu în mine crește în continuu. Unde se află Dumnezeu? Dumnezeu se află acolo unde sunt eu și este tot una cu ceea ce sunt eu. Eu sunt o individualizare a lui Dumnezeu, iar Spiritul lui Dumnezeu sălășuiește în mine, fiind una cu mine. Eu sunt lumina lumii. Mă întorc către această lumină și spun: Tu ești Hristosul, Spiritul Dumnezeului cel viu. Tu ești spiritul meu, sufletul meu, trupul meu. Când mă uit la tine, mă văd pe mine. Ascult apoi tăcerea care îmi confirmă această cunoaștere interioară. Am devenit astfel conștient de Dumnezeu, de Hristosul din interiorul meu. Eu sunt Hristosul lui Dumnezeu, adevărul lui Dumnezeu, sinele lui Dumnezeu. Prin această conștientizare a realității din interiorul meu, deschid poarta Spiritului. Atrag astfel în mintea și în natura mea emoțională totalitatea Spiritului și unitatea lui Dumnezeu, iar conștiința mea se umple cu lumina adevărului. Știu acum că nu există nimic din ceea ce mi-aș putea dori vreodată care să nu se afle deja la poarta conștiinței mele, gata să se manifeste în viața mea și în afacerile mele. Tot ce trebuie să fac este să fiu conștient de acest adevăr, pentru ca toate nevoile mele să-mi fie îndeplinite, pentru ca toate problemele mele să fie rezolvate, pentru ca toate întrebările mele să capete răspuns. Conștientizarea prezenței lui Dumnezeu în interiorul meu este unicul lucru de care voi avea vreodată nevoie în eternitate. Dragii mei, vă doresc o zi binecuvântată, vă doresc să aveți parte de vindecări și de eliberări blânde și ușoare. Nu uitați că totul, absolut totul este posibil. Doar îndrăzniți să faceți această lucrare până la capăt, 40 de zile, și o să vedeți cum apare miracolul în viața voastră.
O zi binecuvântată tuturor!